Serios la video, nu Încă și copas. Asta e deja video. Mâncă-mă, mâncă. Ia, mă dai și lui și mănânce. Da. Mâncă. Nu se. Stai și mâncă. George Baci, hoci. Alo, bebe! Hai mă și mâncă. Stai că... Rămân... Băi, dimi pâinea. Nu, lasă. Aici ai boța. Vezi că-ți bănește de ea. Da. Las că la anume... Bă, fută-te. Dă-i mă cu tocan, bă! Adu bota. Ia. Au că-ți bat cu fierul. Mai... Poate să ai muzica, bă. Bă, eu cu bască, cu miezole. Bă, am mudat anul nou, mă! Așa. Las că merem pe deal și dă-i. Sau după baraj. Hai de pe baraj să auzea. Prelungitor și dă-i. Dar eu, și ce lung îi fută-mă dumnecatul? Eu își bat. Eu zi bat. Hai, Ce muzică? USA Tuning House. Nu fi luat. Asta e muzica. Ce mică când a dormit Sebiu. A venit pe baraj. Bă, să Sebi. Bă, ce dormeai acolo? Zici că era mort. M-a gândit pe sub masă, jumătate. Cum de bea? Îți luat să mă împace. El dormea, eu pușcam cu tine și cu Claudiu ăsta. Hai nu știu. Ne-am distrat un pic, nu? Că să nu. Dar eu și Baci nu mâncă. Nu mâncă bani. Băi de pula mea. Ah. Hai, fele ție, fele mie de zi. Jumate. La asta nu mere Nu, lasă pâine. aia, că nu mai încep asta. Nu-mi trebuie. Dă jumate la eu jumate. Mă duc după un flacon de suc încă. Mă duc încă. Nu fi, m-am fută-te, dracu. Încă să-mi Băi, băga. dar mă doare piciorul, mă. Hai să la lucră. Ce cool, sexy. Oh, yes. Oprește-mă, eu.